așa bun. De ce e așa bun? Mai vreau. Ce notă primesc? 12. Super! Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi și azi, ca de fiecare dată, vă invit din nou în bucătăria mea să pregătim ceva de sezon. Cei mai mulți dintre noi știu, evităm cât se poate gătitul la cuptor pe perioada verii și este lesne de înțeles de ce facem acest lucru. Așadar, vin în această ocazie cu o rețetă super ușoară de un desert care nu are nevoie de coacere și este plin de smeură. După cum ați văzut deja în titlu, este vorba de un cheesecake cu smeură care nu are nevoie de cuptor, ci de frigider. Hai să pornim la treabă! Pentru această rețetă am folosit 250 g biscuiți simpli, pot fi și fără gluten, 150 g unt topit cu 80% grăsime și 50 g cremă de brânză. Pentru sosul de smeură am folosit 300 g smeură proaspătă sau congelată, 70 g zahăr, 2 linguri apă și sucul de la o jumătate de lămâie. Iar pentru cremă folosim 550 g cremă de brânză, 170 g ciocolată albă, 120 g smântână pentru frișcă sau frișcă vegetală, împărțită în două, 50 g zahăr pudră, esență de vanilie și 170 g smeură proaspătă. Într-o crăticioară adăugăm smeura. Puteți folosi și smeură congelată, sucul de lămâie, apa și zahărul. Și mergem la foc. Pornim focul la mediu, iar din momentul în care clocotește, lăsăm aproximativ 2-3 minute cât să se înmoaie foarte bine smeura. Oprim focul și mergem să-l trecem prin sită. Dacă vă place cu semințe, puteți continua fierberea pentru încă 4-5 minute, cât să se îngroașe foarte bine. Amestecăm cu spatula și presionăm foarte bine ca să extragem toată pulpa din smeură. Punem amestecul obținut din nou în crăticioară și iarăși la foc, așa cum v-am spus, 4-5 minute sau până se îngroașă. La final, aceasta este consistența sosului de smeură. Îl punem într-un bol. Când se răcește, acest sos se mai îngroașă. Ce bun e! Este un pic acrișor, exact așa cum îmi place mie. După ce ne-am încântat papilele gustative cu acest sos, îl lăsăm deoparte la răcit. Trecem la pregătirea blatului. Pentru lucrul acesta avem nevoie să topim untul 1 minut la microunde. Am topit untul. Într-un robot cu lama ANS punem biscuiții pe care i-am rupt mai devreme în bucăți mai mici. Mixăm pentru câteva secunde, doar cât să-i mărunțim puțin. Mie îmi place să rămână și bucățele mai mari. Dacă vă place fin, mărunțiți-l până ajungeți la consistența aceea. Avem și bucăți mari. E foarte bine. Adăugăm crema de brânză și untul topit. Mixăm iarăși pentru câteva secunde ca să le încorporăm pe toate. Perfect. Așa arată la final. Aceasta este consistența. Este perfect. Am pregătit o tavă cu inel detașabil cu diametrul de 22 de centimetri. La bază am pus hârtie de copt. Punem inelul și închidem. Și distribuim toată compoziția de biscuiți. Dăm tava aceasta la frigider până în momentul în care suntem gata cu crema. Crema o preparăm în felul următor. Peste ciocolata ruptă bucățele, adăugăm smântâna pentru frișcă și punem în cuptorul cu microunde pentru 1 minut. Lăsăm amestecul pentru 1 minut, 2 să se răcorească.
Amestecăm cutelul până la omogenizarea completă. În cazul în care mai rămân bucățele de ciocolată, mai puneți pentru câteva secunde la microunde. La final, aceasta este consistența. Lăsăm la răcit complet. Într-un bol încăpător punem crema de brânză și cu mixerul mixăm pentru 1-2 minute cât să omogenizăm foarte bine crema de brânză. Peste crema de brânză adăugăm esența de vanilie, zahărul pudră și smântâna pentru frișcă. Eu am împărțit cantitatea totală de smântână de la început în două, iar acum am adăugat a doua parte. Mixăm iarăși pentru 2-3 minute. Mai oprim din când în când să curățăm pereții vasului. Peste cremă adăugăm ciocolata topită și răcită. Mixăm iarăși pentru aproximativ 1 minut. Lăsăm crema deoparte și aducem blatul de la frigider. Peste blat așezăm smeura, după care distribuim toată crema. Nivelăm frumos cu spatula. Iar la final adăugăm sosul de smeură. Și cu capătul unei lingurițe încercăm să trecem și prin sos și prin cremă. Să dăm niște forme frumoase. Punem cheesecake-ul la rece la frigider pentru minim 6 ore sau peste noapte. Și mergem jos cu el. Dacă vă grăbiți și nu aveți atât de mult timp la dispoziție ca să puneți cheesecake-ul la frigider, îl puteți păstra la congelator pentru 2 ore, după care îl porționăm. Am pregătit și un șervețel de bucătărie umed pe care șterg cuțitul ca să nu stric cheesecake-ul. Nu, amen, nu. Și prima bucățică este a mea. Ia-mi ce bunătate! Mai iau o bucățică și pentru voi. Pentru că e prea bun. O guriță și pentru Rareș, ca salivat de numai. De ce e așa bun? De ce e așa bun? Mai vreau. De ce e așa bun? Eu știu de ce e așa bun. Că e cu zmeură. De-aia e așa bun. Eu cred că nu mai rămâne nimic. Ce notă primesc? 12. Super! Gata, mă lași să fac și eu încheierea? Este greu să te oprești pentru că este prea bun. O nebunie de gust și aromă fantastică. Îmi place că este puțin sărat, pentru că nu am pus foarte mult zahăr. Dacă vouă vă place mai dulce, puteți adăuga mai mult zahăr, însă mie îmi place să nu fie foarte dulce, ci să-i simt așa aroma plăcută. Dacă mai vreți pentru un plus de aromă, am păstrat puțin sos ca să completăm deasupra. Sosul acesta este dulce acrișor și îmi place maxim. În speranța că v-am făcut poftă și că v-am făcut poftă și să-l pregătiți voi acasă, vă pup! Înainte de a-l servi, vă recomand să-l păstrați la congelator pentru 15-20 de minute. Ați văzut cât de ușor se face, iar gustul și savoarea lui sunt greu de descris. Trebuie neapărat ca să încercați și voi această rețetă să vă convingeți. Vă mulțumim pentru că sunteți alături de noi și sperăm ca rețetele noastre să vă fie de ajutor.
Pentru canalul nostru și pentru a putea să continuăm cu aceste rețete, un bun ajutor este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări. Bineînțeles, un like este încurajator pentru noi. Vă mulțumim pentru că ați rămas cu noi până la sfârșit și nu uitați, cheesecake-ul cu zmeură are alt gust atunci când îl pregătești cu plăcere. La revedere!